Stimați creștini, sunt aici la București, în primul rând ca tată de 4 copii, bunic a 17 nepoți, păstor a unei biserici care are vreo 200 de copii și vicepreședinte a cultului Pentecostal din România, care însumează 3200 de biserici în România și 400 de biserici în diaspora europeană. Sunt aici cu bucurie și cu durere deopotrivă. Bucurie datorită faptului că văd, prin prezența dumneavoastră aici, că spiritul civic, spiritul creștinesc încă nu s-a epuizat. Mă bucur de efortul pe care l-ați făcut să fiți împreună cu noi în ziua de astăzi și doresc din toată inima ca Dumnezeu să vă binecuvânteze. În anul 1991, când am mers prima dată în Suedia, mă uitam cu Gint la un stat, la o țară democratică care voia să fie exemplu pentru mulți. În cei 35 de ani am colaborat deosebit de bine cu multe organizații, fundații, biserici suedeze și niciodată n-am crezut că va veni vremea să descoper acea umbră, acea fisură, acel lucru care s-a întâmplat prin răpirea acestor 2 fetițe din familia Samson. Încercând să pătrundem mai adânc, am găsit că dincolo de poza de fațadă, în cadrul acestei organizații care se vrea să fie apărătoarea copiilor, se întâmplă lucruri groaznice. Am verificat și mi-aduc aminte când eram împreună cu domnul senator Corlățeanu, împreună cu domnul Benoni Ardelan în Germania. Un oficial de acolo voia să ne convingă că este un sistem perfect și că noi nu știm. Și cu tot respectul le-am spus atunci, voi bateți la ușa oamenilor acestora, pe noi ne găsiți în casă. Cunoaștem familiile, cunoaștem comunitatea, cunoaștem că nu-i abuz din partea autorităților și cunoaștem că oamenii noștri au greșit. Dragii mei, aș vrea ca astăzi de la București să transmitem un semnal de bun simț, dar totodată un semnal ferm. Un semnal ferm că această familie care aparține statului român, dar această familie care aparține cultului creștin pentecostal, au lângă ei oameni care sunt gata să meargă până la capăt. De-a lungul istoriei au fost momente când ne-am învățat să trăim cu mult și cu puțin. Au fost momente când am trecut cu bine peste multe crize, dar când este vorba de familie, când este vorba de credința în Dumnezeu și când este vorba de copii, românii, creștinii, știu ca să fie fermi. De aceea transmitem de aici și aducem aminte celor care au uitat că atât Europa cât și America au fost clădite pe valorile iudeo-creștine. În anul 1991, când blocul estic s-a spart și când au început oamenii să meargă în vest, toate au fost bune până au început să le despară portofelele, până când au început să le se spargă casele și atunci au venit la noi și ne-au spus avem programe, haideți să educăm, haideți să integrăm. Și am încercat cu programele lor și n-a reușit niciunul din ele. Singurul program care a reușit ca să civilizeze, să oprească delicvența, să schimbe națiuni, a fost credința în Dumnezeu, a fost Biblia, a fost Cuvântul lui Dumnezeu și a fost Biserica. Dragii noștri europeni, spunem încă o dată de aici, de la București, au mers oamenii noștri pentru o bucată de pâine mai albă, dar nu au mers numai cu brațele, au mers cu sufletul, au mers cu inima,
Nu suntem de vânzare și nu vrem doar să hrănim trupul acesta, ci vrem să ne păstrăm credința în Dumnezeu, vrem să ne păstrăm familia, vrem să ne păstrăm copiii și ori de câte ori aceste drepturi vor fi încălcate, suntem gata să ieșim ca aici, suntem gata să ieșim ca la Berlin, suntem gata să ieșim ca în marile capitale ale Europei, ca în America, în Canada, în Australia, pentru că suntem conștienți că binecuvântarea unei țări nu stă doar în guvernul care este la putere, ci binecuvântarea unei țări este în mâna lui Dumnezeu și este strâns legată de spiritualitatea unui popor. De aceea vrem astăzi să chemăm bisericile la post și rugăciune. Vrem astăzi să chemăm bisericile să formeze oameni de caracter, care indiferent unde vor fi, fie că sunt politică, fie că sunt mediul de afaceri, fie că sunt simpli muncitori, fie că sunt auslenderi, să poată să reprezinte țara și împărăția lui Dumnezeu cu demnitate. Vrem din toată inima să le spunem tuturor și să se audă unde este nevoie. Nu ne vom opri până când nu vom vedea copiii familiei Samson acasă. Și nu vorbim de un caz, vorbim de o cazuistică, vorbim de o direcție. Vrem să știe Europa că dincolo de munca românilor care este bună, într-o Europa care se plânge de declinul demografic, românii se duc, muncesc, sunt oameni cinstiți, dar nu se duc numai cu mâinile, se duc cu credința în Dumnezeu, se duc cu familia, se duc cu tricolorul, se duc acolo ca să ne reprezinte pe cinste. Nu suntem niște europeni de mâna a doua, ci suntem europeni și dacă ne vreți în Europa, atunci trebuie să ne acceptați așa cum suntem. Rămân la aceste cuvinte și chem întreaga frățietate, transmiteți să se știe în lung și în lat. Nu vom înceta să demascăm aceste abuzuri pe toate meridianele pământului, până când oamenii nu vor înțelege că dacă în Germania au trebuit să schimbe legea și să pună în codul penal pedepse pentru furtul de buzunare, și Europa poate să schimbe legile și să înțeleagă că dacă vrem să mergem și să dominăm în timp, trebuie să avem grijă și la spiritualitatea popoarelor noastre. De aceea mă rog ca Dumnezeu din ceruri să vă binecuvânteze. Mulțumim tuturor domnilor senatori, mulțumim instituțiilor statului care și-au făcut treaba, dar discutam cu doamna ambasadoare a Suediei și spuneam că tot ce am știut din punct de vedere diplomatic s-a epuizat. Rămâne să mergem în stradă, rămânem să-i facem de râs, să știe în toată lumea ce se întâmplă și apoi, dacă vom fi nevoiți până la lupta finală, vom boicota tot ceea ce înseamnă suedez și vom lovi și în partea aceasta materială. Cred din toată inima că sunt oameni care vor fi împreună cu noi, au fost, sunt și vor fi. Iubită familie, în încheiere, vreau ca să fiți plini de încredere. În primul rând aveți ajutorul lui Dumnezeu, apoi aveți lângă voi mii și mii de oameni care se roagă și care sunt gata să meargă sute mii de kilometri și să spună da, asta e familia noastră. Ei sunt români, ei sunt creștini, ei sunt frații noștri și pentru ei mergem până la capăt. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți. Amin.